ProTV. Că până la 14 ani nu ai știut că... ProTV, Golmi. Cultură generală 0. Aproape să zic. Nu. Nu ți-e rușine? Mai și spui la nume. Mamă, ce tare sună că sunt din Transilvania! Let's see. Let's see. Haideți să ieșim puțin din vibe-ul ăsta de vlogmas, pentru că vreau să vă arăt această casă, care cred că este bântuită. Voi ce credeți? No, bine, haideți să revenim la vlogmas. Let's see. Hei, bună tuturor! Eu sunt Asena, iar acum sunt în Arad, în orașul meu natal, iar în acest vlogmas vreau să vă arăt cum este el decorat. Deci să începem acest daily vlog și vlogmas. Un an nou fericit tuturor! Let's see. Iar acum, meților, am să vă arăt nu-i bine. Iar acum... nu mai ies cuvintele când trebuie. Uite așa. Iar acum, meților, am să vă arăt Aradul înzăpezit. Nu mai urla. E și bine, că nu știu cum se zice înzăpezit. E bine, e bine, hai să mergem încolo și să vă arăt Aradul înzăpezit. În sfârșit, ați înțeles voi. În sfârșit avem zăpadă. Iar acum momentul pentru care ați așteptat cu toții, cearta, adică puteți observa pe fața mea câți nervi am avut. Dar m-am abținut, ok? M-am abținut. În sfârșit avem și noi zăpadă. În sfârșit. Taci-mă că filmezi! Îmi dă seama că să-mi îngheață mâna și-mi preferată. Ah, dușmanii ăștia. Da, vă știți care este cel mai nașpa lucru? Când dușmanul tău e În sfârșit avem și noi zăpadă. În sfârșit. Hai afară la zăpadă. Sau mai bine stați în casă că-i frec.
Am găsit un urs panda. Wow! Doar că eu știam că iarna, de fapt, urși polar. Urși polar. Nu este grele. Uite așa. Am uitat ce am vrut să zic. Scrieți-mi în comentarii ce credeți că am vrut să zic. Let's see. Ioi! Nu dau și cu o piatră în cap. Dar de ce mai acolo că mi-au ochelarii ți să Să-mi dau și cu o piatră în cap. Filmează-mă, dar să nu pară că mă filmezi. Cam asta a fost cadrul ăsta. Nu mă întrebați cum am trecut de la mi-am dat cu piatra în cap la porumb fiert, că nici eu nu știu răspunsul. Meiților, să știți că eu iubesc porumbul fiert. Deci, meiților, acum am făcut o descoperire care mi-a întors toată viața peste cap. Deci, eu chiar acum mi-am dat seama că sunt din Transilvania și eu până în momentul din față, te gândești? Deci, eu până acum n-am știut că sunt din Transilvania și eu tot mi-am dorit să fiu din Transilvania, că Dracula, vampirii, știți voi. Și chiar acum mi-am dat seama că eu chiar sunt din Transilvania. Wow! Wow! Haideți să vă spun și o fază tare. Deci, am avut vreo 50% la telefon, baterie. Iar când am vrut să filmez, mi s-a înghețat telefonul și a rămas cu 0% baterie. Așa că am împrumutat telefonul mamei. Deci voi vedeți cât de prost telefon am. Ok, menților, dacă am zis menților, bine că s-a terminat. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like și pe cel de subscribe cu tot clopoțel ca să primiți notificare atunci când am să postez următorul meu vlogmas. Ok, pa! Ne vedem data viitoare cu nou vlogmas!